Prea mare calota pentru mine. Tore, nu ce care fac. For France completing, well done Alexandre Leven for La France. For the international team, number 2 with Corona. Guys, we like a little bit more spectator involvement, a little bit more. We can't hear you. So next to go for Belgium. Belgium. C'est Aline Manat avec Modeste de Belgium. Alexandre Leven din Franța cu Corona și-a încheiat evoluția. La start acum pentru Belgia, Elin Manert cu Modest. No, sta proprio caldo. È Modest. Sei in baffula Luca. So what time is it? Regal Modest. There we are. Formation. Now we know quite. The tent is got there. All of you. Am o vieți pe aici. Am o vieți pe aici. Bine, ai scăpat de ea. O vin la tine. Ne vizitează pe tot. Pui bă. Rupissimo. Bă, tabloul lui Ceaușescu pe casă. Da, e și campanie electorală, că și de la alții are puză. Și lui a lui Ceaușescu tabloul ăla. Și puză. Că Geta zice, bă, oprește mașina, că văd ceva. Ce este? Zice, uite, tabloul lui Ceaușescu. Nu, Mitru stă acolo. Lângă Mitru. Ha? Lângă Mitru. Lângă Mitru. Dincolo de Mitru. Dincolo, acolo, spre Dumbrăveni. În examen penalizare. Mai poți fără penalizare? Mai fost. Dar de ce Belgium, Hélène Manard completing for La Belgique avec Modest. Lovely round in the show jumping. Ok, am avut pentru Belgia Elin Manert cu Modest. S-a prezentat la start. Începe cea de-a treia serie a sport.